Rituri și ritualuri în comunitățile românești de dincolo de Dunăre este un proiect al Muzeului Regiunii Porților de Fier despre comunitățile de români din Serbia. Proiectul este cofinanțat de Administrația Fondului Cultural Național și se desfășoară în parteneriat cu Asociația ale Românilor din Serbia și cu sprijinul Primăriei Șișești. Colegele mele au lucrat în echipă un proiect, echipa condusă de doamna Sorina Matacă, și proiectul respectiv, prin evaluarea sa, a primit finanțare de la FCN, ceea ce înseamnă că suntem fericiți beneficiari ai încă unei finanțări a FCN. Au fost foarte multe teme asupra cărora muzeul s-a plecat de-a lungul anilor pentru a le cerceta, dar de data aceasta este o temă de suflet, pentru că echipa de proiect și-a propus, susținută și împreună cu partenerii, să abordeze o tematică pe cât de delicată, pe atât de emoțională a românilor de pe Valea Timocului, dincolo de Dunăre. Implementarea proiectului este dificilă din cauza statutului comunităților de români din Serbia cu precădere din zona Văii Timocului, însă echipele muzeului vor face tot posibilul să ducă acest proiect la bun sfârșit. Ideea este de foarte multă vreme să facem ceva împreună cu colegii noștri, în primul rând de peste Dunăre, care sunt colaboratorii noștri în sesiunile de comunicări științifice încă din 2010. Apoi, noi, de-a lungul timpului, am itinerat acolo expoziții, am primit aici expoziții de la colegii de peste Dunăre, dar chiar și așa nu e deloc simplu să lucrezi cu românii de peste Dunăre. Și toată lumea știe despre politica de deznaționalizare, despre restricțiile pe care le au. Nu le-am înțeles nici eu foarte bine până acum când a fost nevoie să găsim parteneri pentru acest proiect. Iar noi, echipa secției Etnografie și Artă Populară, nu putem decât să-i ajutăm să dovedească că sunt la fel de români ca cei de pe malul acesta al Dunării, prin elementele de etnografie și folclor. Proiectul derulat de muzeu are sprijinul Primăriei Șișești și va contribui la întărirea relațiilor dintre comunitățile de pe cele două maluri ale Dunării. Prin aceste proiecte reușim să câștigăm încrederea partenerilor din Serbia. Și trebuie să recunosc că în această zonă este primul proiect pe care, pe fonduri europene, vom putea să-l ducem la bun sfârșit. Încă o dată vă felicit. Sunt convins că la sfârșit vom avea multe lucruri de spus, vom avea multe lucruri de învățat și, așa cum spuneam, o să fie un bun prilej de a deschide calea pentru alte proiecte cu o valoare mult mai mare, cu un aport poate mai mare și pentru ei, pentru că dorința lor doamna Plenicianu a văzut, mi s-a spus, știți, am vrea și noi să beneficiem de anumite lucruri. Au înțeles rolul acestui proiect. În cadrul proiectului vor fi studiate ritualurile și riturile românilor din țara noastră și din Serbia, se vor analiza punctele de intersecție pentru a forma la final o imagine a tradițiilor și a culturii românești care se mai păstrează în aceste comunități. Rezultatele se vor materializa în noi expoziții la Muzeul Regiunii Porților de Fier.